Traian Băsescu ar putea fi scos cu forța din vila de protocol din strada Gogol. Fostul președinte nu a părăsit locuința nici acum, deși a avut la dispoziție 60 de zile pentru a se muta. Acesta susține că se va muta în momentul în care va fi gata apartamentul pe care l-a cumpărat. Iată declarația lui Traian Băsescu. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Ce faceți, domnule președinte? Eu fac ce trebuie, voi? Spuneți-ne cum este până la urmă. Știți cu exactitate când vă veți muta? Da, când o să fie locuibil apartamentul pe care l-am cumpărat. Și aveți o estimare așa, cam când? Nu știu, depinde când vine. În primul rând n-am terminat de semnat contractele pentru energie electrică, pentru apă, pentru gaze. În al doilea rând am comandat o mobilă, o bibliotecă, trebuie să pun și cărțile undeva. Am înțeles. Și când ar fi gata această bucătărie? Nu știu. Când va fi gata, eu sper să fie o plecare civilizată. Am înțeles. Chiar dacă, oamenii politici din România s-au arătat atât de lași, au ținut să facă legi pentru mine, după ce n-am mai avut putere politică la interior. Cât timp s-au înfruntat cu mine, n-au fost în stare de nimic. După ce n-am mai fost activ în politica internă, și-au arătat vitejia. Bravi bărbații ai țării mele. E strâns aproape tot. Momentan nicio veste de la RATPS, nicio notificare, nu? Am primit. Ați primit? Am primit ieri notificarea de la RATPS. Și în care se spune ce? În care se spune că trebuie să evacuez imobilul și că un executor judecătoresc se va ocupa de treaba asta. V-au dat și un termen, domnule președinte? Nu. Declarația așadar în fața vilei Traian Băsescu. Mădălina Ignat este și ea acolo. Bună ziua, Mădălina, a urmărit tot ce s-a întâmplat în ultima perioadă în ceea ce privește evacuarea fostului președinte. Care ar mai fi soluțiile acum? Berta, da, l-am văzut pe fostul președinte părăsind vila în această dimineață împreună cu soția. Au mers undeva unde au treabă, nu s-au mutat. Pare că lucrul acesta nu se va întâmpla nici foarte curând. Asta în cazul în care nu vom vedea la televizor, nu știu, că Traian Băsescu este evacuat aici de judecători. Știm că se poate întâmpla lucrul acesta. L-am auzit de altfel pe fostul șef de stat vorbind despre faptul că a primit un ordin, a primit o notificare de la RAPPS că trebuie să părăsească de urgență vila în care încă locuiește și asta pentru că în urmă cu 3 zile a expirat termenul pe care l-a avut la dispoziție pentru a se muta din vila de protocol pusă la dispoziție de RAPPS. Ați auzit mai devreme care sunt motivele pentru care încă nu s-a întâmplat lucrul acesta, deși iată că a fost cumpărată o locuință pentru care, spunea fostul președinte, a și plătit prima parte din bani, urmând ca restul banilor să fie plătiți în rate. Așteptăm să vedem ce se va întâmpla, dacă este o chestiune de câteva zile până când Traian Băsescu va părăsi vila în care încă locuiește sau va mai sta aici cel puțin până în august, când spunea el ar putea să fie gata toată mobila și apartamentul pe care și l-a cumpărat să fie locuibil. Mădălina, mulțumesc foarte mult! Este în legătură directă cu noi și avocatul Adrian Cuculis. Bună ziua, domnule avocat! Bună ziua! La ce ne-am putea aștepta, iată, în această situație în care este Traian Băsescu, a primit notificare și este posibil să fie scos afară cu executor judecătoresc sau există o posibilitate, poate să ajungă la o înțelegere cu cei de la RAPPS, să mai stea în această casă până își termină apartamentul? Păi, i-am auzit și declarația lui Băsescu mai devreme, care spunea că și-au încordat unii și alții mușchi. Păi, mă rog, până una alta e decizia asta definitivă, care ne spune în felul următor, că persoanele care au avut calitatea de colaboratori nu mai au dreptul la locuință gratuită. Dar atenție la avalență, pentru că vorbește legea despre locuință gratuită. Sigur că dacă el se duce în calitatea lui de europarlamentar și face o cerere prin care solicită, pentru că este demnitar, să primească o locuință de la RAPPS, poate să o primească și cine știe, poate rămâne chiar imobilul respectiv, doar că nu o să mai existe termenul ăsta cu gratuitatea. Va trebui să plătească pentru serviciile pe care RAPPS le pune la dispoziție și știm foarte bine că acele chirii, să spunem între ghilimele, sunt modice, în niciun caz la valoarea de piață. Dar în niciun caz nu cred că o să rămână aceeași locuință, pentru că în momentul în care a fost stabilită
locuința pentru Băsescu să fie chiar acolo la lângă lac, pe românește, erau avute în vedere niște criterii pentru un fost președinte și nici de cum o locuință pentru un alt demnitar, care oricum nu poate să fie atribuită pe toată viața, adică o chestiune viageră, ci pentru o perioadă clar determinată. Dar din punctul meu de vedere, Băsescu nu are cum să rămână la acel imobil. Auzeam mai devreme folosirea cuvântului executor judecătoresc, bineînțeles da. Că dacă nu părăsești imobilul respectiv, ocupându-l pe nedrept, se poate ajunge și la o obținere a unei evacuări în instanța de judecată și ulterior cu un executor judecătoresc se prezintă cei de la REAPPT și dispune evacuarea. Nu cred că o să ajungem chiar până aici, însă să vă răspund subțint întrebării, el ar putea să depună o cerere pentru închirierea unui imobil pe mai departe de la REAPPT, însă în niciun caz nu vorbim despre folosirea unui imobil pe degeaba, cum era până acum, conform legii 406, ci ar trebui să plătească în mod clar o chirie. Încă o întrebare, domnule avocat, și v-aș ruga un răspuns cât se poate de scurt. A atacat în instanță Traian Băsescu acea decizie conform căreia nu mai are nici măcar SPP. Este posibil să se ducă în instanță inclusiv cu această decizie de evacuare din casa de la REAPPS, invocând cumva Traian Băsescu că această lege din 2021, cea care a intrat în vigoare cu privire la informatori, cu securitatea, da, nu este retroactivă, dacă vreți, pentru deciziile trecute. Bun, are vreo șansă? Asta era întrebarea. În primul rând vorbim despre această decizie definitivă, care clar nu mai poate fi contestată, că vrea să meargă la CEDO, o altă discuție, însă atâta vreme cât avem un act administrativ, respectiv decizia REAPPS-ului de întreruperea relațiilor contractuale, să spunem așa, cu Traian Băsescu, în niciun caz nu poate să rămână în imobil până când nu dispune o instanță de judecată suspendarea acelei notificări, acelei dispoziții. Altfel, sigur că procedura se va duce până la capăt, dar cine știe ce instanță de judecată o să aprecieze altfel și ne trezim cu o hotărâre de suspendare a acelei decizii și atunci sigur că lucrurile se vor duce destul de mult în timp, estimez poate chiar și un an de zile.